Am pe inimă să citesc un text și Dumnezeu să binecuvinteze timpul de slujire și să ne vorbească, mărit să fie Domnul. Aș vrea să citesc din cuvântul Domnului Evanghelia după Ioan, de la capitolul 21, o să dau citire cuvântului lui Dumnezeu. Spune așa cuvântul Domnului. După aceea Iisus s-a mai arătat ucenicilor săi la Marea Tiberiadei. Iată cum s-a arătat. Simon Petru, Toma zis Geamăn, Natanael din Cana Galilei, fiul lui Zebedei și alți doi din ucenicii lui Iisus erau împreună. Simon Petru le-a zis, mă duc să prind pește. Mergem și noi cu tine, i-au zis ei. Au ieșit și s-au suit într-o corabie și n-au prins nimic în noaptea aceea. Dimineața Iisus stătea pe țărm, dar ucenicii nu știau că este Iisus. Copiii, le-a zis Iisus, aveți ceva de mâncare? Ei i-au răspuns, nu. El le-a zis, aruncați mreaja în partea dreaptă a corabiei și veți găsi. Au aruncat-o deci și nu mai puteau trage de mulțimea peștilor. Atunci ucenicul pe care îl iubea Iisus, și el este cel care a scris aceste cuvinte, a zis lui Petru, este Domnul. Când a auzit Simon Petru că este Domnul, și-a pus haina pe el și s-a încins, căci era dezbrăcat și s-a aruncat în mare. Ceilalți ucenici au venit cu corăbia, trăgând mreaja cu prești, pentru că nu era departe de țărm, decât ca la 200 de coți. Când s-au pogorât pe țărm, au văzut acolo jeratic de cărbun, pește pus deasupra și pâini. Amin și până aici cuvântul Domnului. Lăudați să fie Domnul! Aș vrea să vorbesc astăzi despre restaurare și un moment dificil prin care Petru a trecut și faptul că nu a putut să-L mulțumească pe Domnul așa cum și-a fi dorit el să-L slujească. Și Petru a trecut prin una dintre cele sau chiar cea mai mare dezamăgire a vieții lui. Faptul că nu a reușit să-L slujească așa cum și-a dorit pe Domnul. Că de multe ori ne uităm la neputințele noastre, la lipsa multor lucruri, am vrea să facem pentru Domnul mai mult și ba nu e timp, ba suntem preluați cu alte lucruri și avem regrete. Doamne, aș fi vrut să fac mai mult pentru Tine sau aș fi vrut să fac așa cum de multe ori consider eu că ar fi trebuit să fac. Dar vreau să spun că chiar dacă n-ai reușit să-L mulțumești pe Domnul, să fii pe placul lui Dumnezeu, Iisus Hristos îți mai dă o șansă. Lăudați să fie Domnul. Dumnezeu mai ne dă o șansă. Și aici se întâmplă un text în care Domnul Iisus Hristos s-a întâlnit într-un loc special pentru Petru. Era un loc foarte special. Nu e la întâmplare nimic din ce face Dumnezeu cu tine. Locul în care te pune, lucrurile care le aduce în viața ta, nimic Dumnezeu nu face la voia întâmplării. Toate lucrurile sunt speciale, pregătite de Dumnezeu pentru tine. Lăudați să fie Domnul. Dar ce era așa de special la locul unde era Petru? Știți unde se afla aici zice Marea Tiberiadei. Marea Tiberiadei și lacul Genezaret este unul și același lucru. Este unul și același lac. Lacul Genezaret, tradus, înseamnă grădina belșugului. Cu alte cuvinte, poți să-mi dai un alt... Că ăsta... Aleluia! Ia, reglează puțin, că se aude ce ăsta face figurii. Doamne, avem nevoie de cabluri. Amin. Amin, fraților. De-alea bune. Pentru Domnul. Lacul Genezaret este un loc în care Petru a avut una dintre cele mai mari experiențe cu Domnul.
Știi că experiențele pe care le ai în momente dificile te ancorează. Când ți aduci aminte că Dumnezeu te-a scos dintr-o boală și mai treci prin același lucru, te gândești, mă, data trecută tot Dumnezeu m-a izbăvit. Și asta ți ancorează credința că Dumnezeu va face și acum. Lăudat să fie Domnul. Sau de ce n-ar mai face-o? Nu e același Dumnezeu? Că de multe ori, știi, e posibil să zici, atunci meritam. Crezi că merităm vreunul să ne facă Dumnezeu bine? Dacă ar fi pe merite, cât bine ne-ar face Dumnezeu? Câte facem noi pentru El și cât face El pentru noi? Mărit să fie numele Lui Dumnezeu. Dumnezeu și nimic nu-L oprește pe Domnul să-ți dea din nou biruință, așa cum mai ți-a dat-o. Mărit să fie Domnul. Dar dacă trebuie să mai așteptăm puțin, dacă trebuie să mai ai puțină răbdare, știi, de multe ori te gândești, nu mai vrea Domnul, sau am păcătuit, am dat-o cu stângul în dreptul, nu merit. Pentru că Petru se gândea, Doamne, ce am făcut? Eu am spus că te voi iubi mai mult ca toți, că el a zis. Când Domnul i-a zis, Petre, tu o să te lapezi de mine, pentru că Domnul te cunoaște mai bine decât te cunoști tu. Mărit să-i fie numele. Domnul ne cunoaște mai bine și trebuie să credem în ceea ce ne spune El. Și îi spune lui Petru. Dar Petru nu a vrut că e foarte greu să recunoaștem atunci când Domnul ne mustră, când Domnul încearcă să ne corecteze, este foarte greu. Nu ne este ușor. Probabil Petru, văzând că a mers pe ape, ia gândiți-vă, niciunul dintre ucenicii Domnului n-au reușit să meargă pe ape. Petru este singurul care a mers pe ape. Și probabil s-a gândit, păi Doamne, eu sunt mai aproape ca toți ceilalți de Tine. Și cumva Petru, el pe unde se ducea, mai scotea și demoni, Dumnezeu îl folosea. Și el și-a zis, eu te iubesc cel mai mult, Doamne. Dar Domnul care i-a știa inima, a vrut să-i zică, bă, Petre, încă mai te iubești pe tine, mai mult decât mă iubești pe mine. Ce ziceți? Dacă ar pune Domnul în cântar iubirea noastră față de El, cu iubirea Lui față de noi, ar sări. Dar Domnul, să știți că are și El nevoie de iubirea noastră. Nu e așa că părinții avem și noi nevoie de iubirea copiilor? Avem? Amin. Lăudați să fie Domnul. Nu merge că mă iubești că ești părinte și mic, dar când te crești mare vreau și eu iubirea ta. Lăudați să fie Domnul. El are nevoie de iubirea ta. Dumnezeu vrea să-L iubești. Binecuvântat să fie Domnul. Și Petru se află într-un loc, și auziți, lacul Genezaret, unde Domnul Iisus Hristos spune cuvântul lui Dumnezeu în Luca, capitolul 5, Petru a venit după o noapte în care se trudise să dea la pește și nu prinsese nimica. Și vine la mal și Domnul se urcă chiar în corabia lui Petru și îi zice, îndepărtează puțin de la mal. Petru îndepărtează corabia și Domnul a început să predice din corabia lui Petru. Dar Petru venea după o noapte dezamăgită, după o noapte care nu reușiseră nimic, după o noapte care nu făcuseră mai nimica. Peștii el îi vindea, pentru el, familia lui, asta era meseria lui și nu avea nimic. Cam falit, cu alte cuvinte. Probabil avea și datorii. Și în situația asta Domnul îi zice, tot ce ai, pune la dispoziția mea. Era și obosit, toată noaptea se trudise, nici nu avea chef mai de nimic, păi eu sunt așa cum sunt, plin de datorii, plin de eșec, că el nu reușise în afacere, în ce trebuia, și tu încerci să pun corabia la dispoziția ta. Dar el, Petru, a pus-o. Că prima dată Domnul face ceva. Prima dată trebuie să pun
la dispoziția Domnului ca tot ce am eu să fie o binecuvântare pentru împărăție și Domnul va avea și El grijă de mine. Lăudat să fie Domnul! Și îi spune așa acum, după ce termină, auziți cum zice cuvântul Domnului, după ce a terminat de evangelizat, Domnul zice două în larg. Ce a vrut să-l învețe pe Petru? Petre, interesul celorlalți este primordial față de interesul tău. L-a învățat ceva Domnul pe Petru. Era mai nevoie ca ceilalți să audă cuvântul decât nevoia lui. Domnul nu l-a învățat să se pună pe el mai înainte de nevoia celorlalți. A vrut să-l învețe. Tu ai probleme, știu problemele tale, dar Petre, mai mult face să pui la dispoziție ce ai tu să fie alții o binecuvântare. Asta a vrut să-l învețe Domnul. Și îi spune, du barca în larg, mergi. Petru duce această corabie și acum el zice, Doamne, toată noaptea m-am trudit și n-am prins nimic. Adică am dat eșec. Vreau să spun ceva și să ne intre în inimă ce vă spun acum. Nu înseamnă că dacă tu ai eșuat și în lucrurile care tu ai eșuat, când ai fost singur, când ești cu Iisus, nu-ți poate da biruință chiar în lucrurile care tu ai eșuat. Mărit să fie Domnul! Singur tu ai eșuat, dar cu Iisus vei birui acolo unde tu ai eșuat. Mărit să fie Domnul! Acolo unde tu n-ai avut succes, cu Iisus vei avea. Mărit să fie Domnul! Și îi spune, Petre, du barca. Păi da, Doamne, dar nu se dă ziua, că era ziua, noaptea să prinde aici pește. Plus că Petru, el era pescar. Domnul Iisus era tâmplar. Cum ar fi? Și cum este? Când eu sunt în meseria mea bun. Și chiar acolo unde sunt bun, Domnul să zică, e mai bine să asculți de mine. Mărit să fie Domnul. Lăudat să fie numele Domnului. Pentru că ascultarea va aduce biruință, răsplătire. Și zice, Petre, aruncă mreaja și ascultați unde îi spune, în partea dreaptă. Aruncă mreaja, prinde o mulțime de pești și Petru cade în genunchi în fața Domnului și zice, Doamne, pleacă de la mine. S-a speriat Petru când a văzut așa de mulțime de pești, mai ales că el știa acolo, n-are cum să fie pește. El era expert și a înțeles ceva. La cuvântul tău, tu faci să creezi pești acolo unde nu este pești. Lăudat să fie Domnul. Chiar dacă tu vezi insucces, chiar dacă tu vezi că nu există nimic, când El vorbește, lăudat să fie Domnul, El face să fie posibil ceea ce El a spus. Mărit să fie Domnul! Și Petru prinde o mulțime de pești. Și auziți, după ce trage mreaja, vine cu o corabie și o ia împreună, nu intrăm aici, dar îi spune așa Domnul, Petre, nu vei mai fi pescar de pești, ci vei fi pescar de oameni. Mărit să fie Domnul! Domnul i-a schimbat meseria. Domnul i-a schimbat meseria. Haleluia! Când i-a zis așa, ce credeți că s-a întâmplat? Inima lui Petru s-a schimbat. Cuvântul schimbă inima. Lăudat să fie Domnul! Cuvântul schimbă inima. Avea o inimă acum să prindă oamenii în plasa lui. Mărit să fie Domnul! Așa a spus. Dar auziți, după ce Petru are cel mai mare eșec din viața lui, pentru că el a uitat principiul acesta, e mai bine să crezi ce zice el decât ceea ce știi tu. Și când Domnul i-a zis, Petre, uite, tu o să te lapezi de mine, el a început să zică, Doamne, am primit și am și eu atâția ani de când umblu pe cale. Mai știu și eu una, mai știu și eu alta. Nu-i chiar așa. Ăștia da, dar eu nu. Eu te iubesc. Vrem să vedem dacă este chiar cu adevărat ceea ce spui. Că una e să spui și alta e să împlinești și să trăiești ceea ce spui. Că pot să spun multe acum.
spun una, spun alta. Unii spune și nu-și dă seama ce spune și asta e mai periculos. Sau zice, am zis doar din gură, dar când ai spus, e spus. Și acum zice, hai să vedem, Petre, că tu ai zis că mă iubești ce mai mult. Și nu a adus Domnul niște bromani puternici, o slujnică. I-a zis, te știm, tu ai fost cu el. Și Petru a început să, auziți cum zice Biblia, să se înjure și să blesteme că nu-l cunoaște. Păi n-ai fost cu el. În fața fricii de moarte, iubirea față de Dumnezeu n-a mai existat. În fața fricii. O probă grea pentru Petru. Știți că pe pandemie, înainte de pandemie, auzeam oamenii și pastori și când a venit pandemia, s-a dus totul. Nu mai vedeam pe oameni. Pentru că în fața morții și a probei, ce iubești mai mult se va vedea. Și Petru s-a dat înapoi. Și acum, marele bărbat Petru, auziți? Domnul i-a zis, te voi face pescar de... Unde era Petru? Înapoi la pește. Păi bă, Petre, ce cauți tu acolo? Ce cauți tu înapoi de unde eu te-am luat? Ce cauți înapoi din lucrurile care eu te-am scos? Cum ți s-a întors inima înapoi să fii pescar de pești? Și el, pentru că uitase cine este în Hristos, ce valoare are în Iisus, cine l-a făcut el să fie, a zis pentru Petru, aștept un moment în care să-i readuc aminte că tu ești copil de Dumnezeu, că El a murit pentru tine, că El te iubește indiferent de eșecurile tale, că El s-a asigurat și cu eșecul și cu câștigul tău și cu tot s-a asigurat că tu ești cel iubit de El, mărit să fie Domnul. Și în contextul acesta, o noapte la fel de eșec, n-au prins pește. Auziți ce zice? Aruncă mreaja unde? Tot în partea dreaptă. Prinde o mulțime de pește și acum ucenicul dragostei, că el a scris asta. Știți unde stătea ucenicul dragostei? Cu capul pe pieptul Domnului. Cum o fi ajuns acolo? S-a ajuns să stai cu capul pe pieptul Domnului Iisus Hristos? Toți se gândește, ăsta e favoritul. Și copiii noștri zic așa. Și eu Larisa spune de Sara. Am ascultat pe cineva cu ce a zis, dar a comparat că și noi ca părinți avem slăbiciuni. Și în slăbiciune, spunea el, avea 2 copii sau mai mulți și când se urca unul, avea o mașină. Se urca unul în mașină și zgâria sau făcea pe acolo, începea să zic, hei, de câte ori te sui? Și soția spunea, mai lasă. Și când se urca la care el avea slăbiciune și zgâria și făcea, soția începea și el zicea, n-are nimica, lasă așa. Când avem slăbiciuni. Și așa spunea, tu ești slăbiciunea lui Dumnezeu. Eu sunt slăbiciunea lui Dumnezeu. Noi suntem slăbiciunea lui Dumnezeu. Lăudați să fie Domnul. Chiar dacă Dumnezeu ce lasă. Binecuvântat să fie Domnul. Și Ioan stătea cu capul. Ia gândește-te ce înseamnă să stai. Auzi cum îmi bate. Pentru ce o bate inima aia? Te-ai gândit pentru ce bate inima lui Dumnezeu? Dacă ar fi să-i asculți inima, ce crezi că ai auzi? Ce ți-ar spune? Te iubesc cu o iubire veșnică. Lăudați să fie Domnul. Indiferent de eșecurile tale, eu te iubesc. Asta ai auzit în inima lui Dumnezeu. Niciodată nu te-am disprețuit. Ești totul pentru mine. Ești ochii mei din cap. Te iubesc și ai preț
în ochii mei. Lăudat să fie Domnul! Și pentru că Ioan știa, când a auzit glasul, a diferențiat. Când auzi glasul lui Dumnezeu, faci diferența. Că nu e orice glas. E un glas care te mângâie, e o voce care te zidește, e o voce întipărită în Duhul tău. Binecuvântat să fie Domnul! Ați văzut că vocile, deși noi nu vedem fețele oamenilor, îi cunoaștem după? Dacă e dintr-un milion de oameni și te strigă tata, e o singură voce și cunoști vocea. E implementată unde? Știți ce spune doctorii? Că copiii din pântec cunoaște vocea părinților. Se întipărește unde? În Duhul copilului. Lăudat să fie Domnul! Dumnezeu a tipărit vocea Lui în tine. Că atunci când strigă, să te întorci cu inima către El. Binecuvântat să fie Domnul! De aceea oamenii vin în prezența Lui. Când îi strigă El, nu poate să stea deoparte. Și Petru nu mai recunoștea vocea Domnului. Dar a fost unul lângă el, care, deși l-a văzut că a avut eșec, a rămas lângă el. Și au rămas mulți acolo. De aceea suntem, frații, de multe ori buni. Acum Petru era liderul lor. Și pune-te în situația lui Petru. Să fii dezamăgit de tine și oamenii să te urmeze. Păi frate, el nu știa cum să fugă. El nu mai... Și ei zice, mergem și noi cu tine. El nu știa cum era în depresie, poate. Vrea să scape. Dar dacă oamenii văd în tine un lider, trebuie să te ridici în picioare și să fii ceea ce a spus Domnul că ești. Lăudat să fie Domnul! Că tu tot ai rămas. Fie că ai eșuat, fie că nu ai eșuat. Când El a zis despre tine lucrul ăsta, vei fi pescar de oameni, așa ai rămas. Mărit să fie Domnul! Pentru că nu este meritul tău să obții locul ăsta. Și este chemarea lui Dumnezeu care a dat-o pentru tine. Binecuvântat să fie Domnul! Nu e meritul cuiva. Și este chemarea care este un dar de la Dumnezeu. Binecuvântat să fie Domnul! Ce faci cu chemarea ta? O pui deoparte? Nu sunt eu bun. Lasă pe ăla, că e mai... Cum? Dumnezeu te vrea pe tine. Dumnezeu are nevoie de tine. Lăudat să fie Domnul. Lasă-l pe ăla. Știi că îi spune lui Petru că s-auzise de Ioan că el nu va muri până va veni Domnul. Și el, dar cu acesta ce să faci? Și Domnul știi ce îi spune? Tu lasă-l pe ăla. Tu vino după mine tu. Lasă-l pe ăla, lasă pe aia. Vino tu după Domnul. Împlinește-ți tu chemarea. Lăudat să fie numele Domnului. Și sunt momente când ai nevoie de un Ioan lângă tine. Ioan este un închinător în duh și în adevăr. Mărit să fie Domnul. Ioan este un om predat lui Dumnezeu, care ai nevoie de el în momente dificile, care să-ți vadă slăbiciunile, să te înțeleagă și să nu te judece, să nu te critique și să știe să te repună în loc, înapoi, în chemarea care ești. Lăudat să fie Domnul! Prea mulți, de multe ori, în loc să ne ridicăm, lasă-l mă că a păcătuit-o, a făcut-o. Dar este mai bine, lăudat să fie numele Domnului, să fim ca și Ioan. Și dacă Petru nu mai îl cunoștea pe Domnul, a fost altul care i-a făcut cunoscut. Binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu. Că sunt unii care nu mai îl cunosc pe Domnul și nu mai vine aici. Dar eu și tu care îl cunoști pe Domnul, poți să-i spui de Domnul și să vină înapoi. Binecuvântat să fie Domnul, amin? Și să vină înapoi acolo. Și a zis, este Domnul! Și când a auzit că este Domnul, ce a făcut Petru? A lăsat toți peștii, nu mai l-a interesat de pești, de absolut nimic, și a luat haina pe el, s-a încins,
Că de multe ori te încingi. Ridică-ți capul. Știți că David spunea, îmi ridic privirile. Unde te uiți? Ne uităm la eșecul nostru. Ne uităm la neputința noastră. Și trebuie să iei o hotărâre. Mă uit la Domnul, care mă iubește, care mă restaurează, care mă repune din nou, chiar dacă am păcătuit, chiar dacă am greșit. Îmi ridic ochii spre Domnul, lăudați să fie Domnul! Se încinge, sare în apă, a uitat de pește, a uitat de cine era acolo. Și cu o dorință mare se duce către Domnul. Și când îl întimpină pe Domnul, surpriză, ce credeți că avea? Ce pregătise Domnul? Domnul știa că el toată noaptea nu mâncase. Auziți? Era jeratic. Și pe jeratic ce era? Pește. Ce a lăsat Petru pentru Domnul? Peștele. Dar cum era? Crud. Ce i-a dat Domnul când s-a întâlnit cu el? Pește. Dar cum era? Lăudați să fie numele lui Dumnezeu. Păi El te hrănește și lucrurile care tu le lași pentru Domnul, cele care El ți le dă sunt mult mai bune. Lăudați să-i fie numele. Aleluia! Poate lași case, poate lași bani, El îți dă mult mai multe. Lăudați să-i fie numele. Aleluia! El ți le pregătește. De chemarea pe care Domnul ți-a dat-o. Binecuvântat să fie numele Domnului. Și auziți, cum îl restaurează pe Petru? Începe Domnul să comunice. După ce el s-a întors, acum dialog. Că Dumnezeu ne invită la dialog, fraților. Am un Dumnezeu care dialoghez cu El. Și îi spun despre mine. Uite, Doamne, mai am mânie, mai am ură, mai am una, mai am alta, dar Tu mă primești în prezența Ta așa cum sunt. Și mă ajut să îți fiu plăcut. Și auzi ce îl întreabă? Că nu i-a zis, bă, Petre, bă, ți-am zis eu, mă, ție, trebuia să asculți de mine, mă, Petre, mă. De ce n-ai ascultat? Auzi ce îl întreabă? Petre, mă iubești tu pe mine? Și vreau să te întreb, astăzi, îl iubești tu pe Domnul? Îl iubești tu pe Domnul? Îl iubești pe Domnul tău? El a zis, eu sunt adevărul. Iubește adevărul? Te lupți pentru adevărul ăsta? Trăiești adevărul? Că zice așa, dacă mă iubești, dacă te lupți pentru adevăr, că am văzut acum unii frați și să vă spun cu durere în inimă, ies pe Facebook-uri și vorbesc fel și fel de lucruri și nu se găsește nimeni să iubească adevărul, să vorbească adevărul, să apere adevărul. Eu nu zic să mă aperi pe mine sau să ne apărăm pe noi, și să apărăm adevărul lui Dumnezeu. Lăudați să-i fie numele. Pentru El trăiesc, pe El îl iubesc. Adevărul locuiește în mine și ăsta e valoros pentru mine. Lăudați să fie Domnul. Mă iubești Tu pe mine? Da, Doamne. Și auziți ce zice? Că dacă îl iubesc pe Domnul, paște mielușeii mei. Nu pentru că unii iubesc lucrarea și nu-L iubesc pe Domnul. Înțelegeți ce vreau să vă spun? Noi facem ceea ce facem, nu că iubim lucrarea neapărat, deși iubim, dar facem ceea ce facem pentru că iubim pe Domnul. Lăudați să fie numele lui Dumnezeu. De 3 ori îl întreabă pe Petru. Nu vă explic ce înseamnă acolo, pentru că poate m-ați auzit. În limba greacă sunt mai multe cuvinte pentru dragoste. Dar Domnul îl întreabă așa, Petre, mă iubești tu pe mine? Și cuvântul este acolo, agape. Știți ce înseamnă agape? Dragostea jertfitoare până la moarte. Mai mult ca pe tine. Ce făcuse Petru? Fugise din fața fricii morții. Ceea ce te-a biruit, mărit să fie Domnul, când Domnul te repune,
tu vei birui. Frica de moarte este călcată în picioare în numele lui Iisus Hristos. Pentru că cine crede în mine, spunea Domnul, va trece din moarte la viață. Lăudați să fie Domnul! Nu te mai poate afecta moartea și nu ne mai poate afecta moartea, pentru că cine crede în El a biruit moartea. Binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu. Aș vrea să vă ridicați în picioare, nu vreau să vă mai țin. Închei cu gândul acesta și facem o rugăciune. Petru a lăsat peștii, a lăsat mreaja, dar nu-ți fie teamă, că tot ce ai lăsat, Domnul îți va pregăti mai mult. Binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu.